Clipul de astăzi este unul foarte special pe care mă foarte bucur să-l abordez și sunt super entuziasmată și de multă vreme tot coceam subiectul ăsta în capul meu și vom ajunge imediat și la el. Însă, până să facem asta, nu mă dezic de la clasicele mele intro-uri și vreau doar să adresez un scurt și rapid mulțumesc acelora dintre voi care mi-ați trimis mesaje sau comentarii la clipul anterior, mesaje de încurajare. Dacă v-ați uitat la ultimul meu daily vlog, ați văzut că eram într-o pasă mai proastă, am avut, niște chestiuțe și voiam să vă mulțumesc pentru mesajele de curajare și să știți că îmi faceți viața mai frumoasă și mai ușoară și mai roz. Așa că multe mulțumiri vouă, vă mulțumesc din suflet pentru tot sprijinul pe care mi-l acordați în general, nu doar cu ocazia asta, dar ca să știți că mesajele voastre au făcut o super diferență în starea mea și așa în felul în care sunt în ultima vreme de când am citit mesajele alea. Trecând însă de asta, subiectul clipului de azi, după cum v-ați dat seama din titlu, este istoria modei în secolul 20. Să nu vă gândiți că subiectul va fi unul serios sau că o să vă plictisesc, veți vedea că sunt lucruri super interesante pe care ar trebui să le știm sau măcar așa să auzim de ele, chiar dacă nu suntem neapărat interesate sau interesați de modă, că nu va fi vorba despre, nu știu, asorteuri sau alte tâmpenii caracteristice țoapelor de mall. Nu despre asta e vorba, vreau ca acest clip să fie cât se poate de educativ și să pună cumva în tandem sau nu știu, să pună cumva în balanță moda secolului 20, iar pe partea cealaltă să fie evenimentele care au marcat acest secol 20, pentru că veți vedea în această primă parte, pentru că nu cred că voi reuși să fac tot secolul 20 într-un singur clip, așa că voi face astăzi prima jumătate a secolului 20, după care a doua jumătate a secolului 20 și veți observa că moda a ținut pasul cu evenimentele marcante din secolul 20 și aș vrea să vă spun iarăși, ca să divaghez, că asta a fost perioada pe care o știam cel mai bine atunci când am dat bacul și am dat la istorie, mă rugam să împice secolul 20 pentru că îl stăpâneam foarte bine, este cel care mi s-a părut cel mai interesant, cel mai, nu știu dacă neapărat ușor de învățat, dar fiind mai aproape de prezent, parcă îl simțeam cumva mai ancorat în realitate și mi s-a părut mai ușor de reținut și parcă avea mai multă poftă în ceea ce îl privește. Cu toate că n-avea nicio legătură cu moda și cu ce urmează să vă spun eu astăzi. În schimb, însă, de bine ce știam, secolul 20 mi-a picat la bac Mircea cel Bătrân, deci mi se pare foarte bine asta. Trecând însă de bacul meu, așa cum vă spuneam, voi împărți clipul în ceea ce înseamnă moda de la 1900 până la 1950 și voi lua fiecare decadă în parte, însemnând 1900-1910 una, 1910-1920 a doua, 1920-1930 a treia, 1930-1940 a patra și 1940-1950 a cincea. Și veți vedea că sunt lucruri foarte mișto și foarte interesante. Aș vrea să mai spun că pe parcursul clipului voi privi foarte mult în jos pentru că am laptopul în față și mă voi folosi de imagini ca să ilustrez ceea ce spun aici pe gură, astfel încât în cazul în care mă vedeți că privesc așa în jos, să știți că nu e vreo depresie, efectiv mă uit în laptop ca să pot să exemplific și voi insera imagini aici. De asemenea, am să vă recomand și o carte și pe unde pot, însemnând pentru decadele astea, am să vă arăt câteva articole din garderoba mea care să exemplifice. Pentru cine nu știe și poate e nou pe canalul meu, bine ai venit! Pentru cine nu știe, eu sunt foarte pasionată de ceea ce înseamnă vintage și ce înseamnă în general vechi, astfel încât colecționez haine, accesorii, decorațiuni, mobilier și așa mai departe vechi și am și câteva articole care să ilustreze ceea ce voi spune. Însă, ca să scăpăm de o grijă, hai să începem cu cartea. Asta este o carte despre care eu v-am mai vorbit, nu e prima dată când o vedeți la mine pe canal, e plină de păr, bineînțeles, nu e prima dată când o vedeți la mine pe canal, dar este o carte foarte bogată în informație, extrem de bine ilustrată și explicată și este cea mai bună, din punctul meu de vedere, cea pe care aș recomanda-o cu cea mai mare tărie și cu forță înspre voi în cazul în care sunteți interesați de subiect. Se numește Fashion, The Ultimate Book of Costume and Style și e, uite așa, cărțuiul ăsta mare, sper că îmi pune focusul pe el, încerc să-l deschid și asta cuprinde stilul oamenilor și moda în general din Mesopotamia de acum nu știu câte mii de ani, adică de fapt cred că începe din preistorie, nici nu știu exact. Da, începe din preistorie, de fapt, și se continuă până în zilele noastre și ai așa luate câte, nu știu dacă sunt chiar din 10 în 10 ani, luate stilurile și moda reprezentativă pentru perioada respectivă, dar sigur găsiți mai multe decade pentru fiecare secol și veți găsi tot felul de ilustrații și de explicații și, uite, hai să încerc să vă arăt, uite, de exemplu, la 1560
până în 1590, ca să vedeți ce însemna stilul vremii și cât de interesant este comparat cu ceea ce purtăm astăzi. Dar din asta venim, majoritatea din asta venim și e foarte, foarte faină și asta explică mult mai bine și mai în detaliu ceea ce voi încerca eu să cuprind pe parcursul a, nu știu, 40-50 de minute cât va avea clipul ăsta. Nu va fi unul scurt, vă avertizez. Mi-am făcut notițe și zic să începem așa frumos, întâi cu laptopul pe picioare. Așadar, cronologic vorbind, avem prima dată perioada 1900-1910. Este ceea ce cunoaștem și ca epoca eduardiană, datorită regelui Marii Britanii, Eduard al VII-lea. El a domnit, cred că până 1910, posibil să fi și murit atunci, nu mai țin minte exact, dar sigur domnia lui a ținut din 1900 până în 1910. Și așa se numește perioada asta, nu are legătură neapărat cu moda, ne putem referi și la arhitectură sau alte contexte din astea socioculturale, nu neapărat pentru Marea Britanie, ci în general pentru tot mapamondul. Perioada asta se numește perioada eduardiană. Idealul de frumusețe s-a schimbat de-a lungul fiecărei decade, fie că vorbim de 1900, fie că vorbim de 1980 sau de prezent. Poate ați observat că pentru fiecare 10 ani, sau mă rog, o perioadă din asta, există un anumit standard de frumusețe. Așa cum în prezent Kim Kardashian am senzația că dictează ceea ce înseamnă standardul de frumusețe, însemnând botul atâta, nasul mic, operată din cap până în picioare probabil, fundul cât mai bombat, sânii cât mai mari și în general o siluetă așa curvy, dacă vreți, adică talia foarte micuță, un bust mare și așa mai departe. De exemplu, în anii 80 exista silueta atletică, așa cum veți vedea că în anii 20, ceea ce se considera standardul de frumusețe era o siluetă foarte băiețoasă, dreaptă de colo până acolo. Însă, pentru perioada asta, 1900-1910, avem o siluetă foarte zveltă, elegantă, o femeie înaltă, cu gât lung, cu un bust relativ pronunțat și cu o talie foarte, foarte mică, șolduri rotunde, picioare lungi, dar ceea ce descria cel mai bine perioada asta este talia aia foarte, foarte mică. Talie pe care nu era ușor să o obții, adică așa ceva în natură, după cum vedeți la doamna asta, mi se pare imposibil, nici nu știu cum putea să respire sau să ființeze măcar. Așa ceva nu se găsește în natură, este imposibil să găsești sau, nu știu, eu nu am auzit de un om care să aibă talia atât de mică în mod natural. Așadar, vă dați seama că elementul definitoriu pentru perioada asta, ca să poți obține talia aia mică, era corsetul. Corsetele erau cele mai în vogă accesorii în vremea respectivă. Toate femeile purtau. De fapt, se considera că ai ceva în cazul în care nu purtai un corset, ori că ai niște probleme la cap, ori că ești bolnavă. Adică trebuia neapărat trebuia să porți un corset în perioada aia. Nu neapărat ca să obții silueta asta, adică vedeți că tipa e cu ceva relativ mulat, dar trebuia să-l ai pe dedesubt. Chiar dacă purtai niște lucruri mai largi, trebuia neapărat să ai corsetul ăla pe dedesubt. Astfel încât se obținea această clepsidră. Din punct de vedere stilistic, perioada asta 1900-1910 este cunoscută și ca epoca clepsidrei, iertați-mi, cacofonie. Și cred că vă dați seama, deja vorbind despre silueta asta, clepsidra asta atât de exagerată, atât de extremă, că încă de pe atunci, dacă nu chiar de mai devreme, existau standardele astea de frumusețe imposibil de atins, că așa ceva e foarte, foarte, foarte greu și femeile se chinuiau prin tot felul de tehnici să-și micșoreze talia și pe lângă asta, o chestie care mi s-a părut foarte interesantă și care ține de domeniul psihopupu, citisem undeva că pentru a se menține slabe și a nu se îngrășa și a-și menține talia aia subțire și în general avea așa silueta aia lungă, zveltă despre care vă spuneam, exista o anumită tehnică la care apelau aceste femei, însemnând viermi. Mai exact tenia este un vierme de foarte, foarte drăguț, pe care femeile îl înghițeau și le înghițeau în timp ce acesta era încă în viață, adică nu era nicio specialitate chinezească, cine știe ce sofisticărie, era un vierme pe care efectiv îl înghițeau în timp ce acesta încă trăia, pentru ca el să poată mânca mâncarea pe care femeile o ingerau în stomacul lor și astfel să nu se îngrașe. Și vă dați seama că ăla creștea în interiorul stomacului, creștea. Bineînțeles că avea o respirație foarte urâtă, bineînțeles că aveau în general probleme cu digestia, însemnând diarie mai tot timpul și cred că nu era nici foarte confortabil să ai ceva trăind în tine, care nu e un copil, nu e al tău, este efectiv un vierme pe care, hei, l-ai înghițit singură. Și îl țineau pe ăla acolo o vreme până când la un moment dat apăreau diverse probleme de sănătate și trebuiau să elimine mizeria aia. Și n-am să vă povestesc cum îl eliminau pentru că este de-a dreptul scârbos, dar asta așa ca să vă faceți o idee în ceea ce privește zona de beauty, pentru că vreau să fac referire și la asta, nu neapărat doar la modă. În ce privește zona de beauty, vedeți că femeile aveau coafiurile astea
care sunt un soi de, nu știu cum să spun, cocuri, dacă vreți, niște cocuri cu părul așa foarte ridicat în partea de sus, ca un fel de gogoși așezate una peste cealaltă. O coafură relativ naturală, însă toată lumea avea părul coafat în vremea respectivă. Părul despletit, așa cum îl port eu acum, nu era în regulă decât dacă erai în casă sau, mă rog, dacă făceai parte dintr-o clasă socială cumva inferioară. Și dacă puteți observa, aveau niște pălării foarte, foarte mari, foarte masive, cu mega alambicături, cu fluturi, cu pene, cu flori, cu tot felul de chestii, pălării care se numeau pălărie roată de mari ce erau. Iar unele erau atât de mari și atât de grele încât puteau cântări până la, nu știu, 15-20 de kilograme, ceea ce mi se pare absolut imposibil și incredibil. Cum să stai cu 15-20 de kilograme pe cap, purtându-le? Și poate vi se pare greu de înțeles, adică cum ar putea o pălărie să cântărească atât de mult, dar gândiți-vă doar la pene. Dacă pui pene peste pene peste pene, alea adună un gramaj destul de mare și vă spun că pălăriile erau cu adevărat atâta, extrem, extrem de exagerat. Pentru partea de make-up, că de aici am plecat, lucrul era unul relativ simplu, însemnând că fața era relativ palidă, nu se exagera, nu exista, bineînțeles, pe vremea aia fond de ten. Singura chestie pe care o mai aplicau, să spun că era mai populară, o reprezenta un far de obraz, așa o roșeață naturală în obraz și cam atât. Nu se exagera cu machiajul, lucrul era unul relativ natural. Și tocmai asta contrasta foarte mult cu ceea ce însemna vestimentația. Și inserez pe aici poze ca să vedeți exact despre ce vorbesc. Și cred că cel mai bun exemplu pe care vi-l pot da și pe care cred că îl știm majoritatea, îl reprezintă vestimentația din filmul Titanic. Dacă ați văzut filmul, și sunt convinsă că l-ați văzut, ați văzut acolo stilul vremii. Este exact perioada aia. Sigur, Titanicul s-a scufundat în 1912, iar noi vorbim de 1900-1910. Dar 2 ani, vă dați seama, era cam același stil, adică nu sunt niște schimbări majore și pentru toate decadele despre care vă voi povesti, veți vedea că există o marjă, adică nu vă așteptați să înceapă la data fixă, să se termine la data fixă. Cam pe acolo era. Bun, vorbind despre Titanic, o vedeți pe Rose aici, chestii, știm, scenele. Ăsta era stilul și vedeți câta pălărie are pe cap. Aia, sigur, e doar o fundă, mă rog, dar cam așa ceva foarte, foarte masiv. Iar în ce privește hainele lor, continui aici cu alte poze, vedeți că e totul foarte înzorzonat, e foarte, foarte încărcat. Aveau pe ele tone de dantele, tone de volănașe, tone de, cum am spus, pene, fundițe, fluturași, inimioare și așa mai departe. Corsetul ăla pe dedesubt, care ăla era corset, adică ceva foarte strâns, foarte solid. Nu vă imaginați că vorbim de un Spanx al zilelor noastre, nu de pantalonași de aia modelatori care și ea sunt incomozi ca naiba. Nu, vorbim de niște corsete cu întărituri, cu balene care te țineau, te strângeau, te sufocau, probabil. Deci aveau o lapă de desubt, după care aveau lenjerie peste, după care aveau toate hainele astea, însemnând volănașele, cu bluzele alea, cu dantele, cu fustele, care și ele aveau crinolină pe dedesubt. Mai aveau și pălărioiul ăla imens pe cap, care trebuia neapărat, era un must și ăla. De regulă aveau mănuși în mâini, mai aveau și câte o poșetuță și aveau uneori, sau de cele mai multe ori, aveau și o umbreluță de soare. Și poate vi se pare interesant, o umbreluță de soare în condițiile în care ai ieșit ai pălărioiul ăla pe cap, adică umbreluța nu știu cam cum te-ar mai putea proteja. În condițiile în care ai ăla, ești destul de protejată. Dar umbreluța nu folosea ca protej, mă duc cu gândul la protej slip, nu folosea ca protecție, și ca echilibru, ca totuși femeile astea să-și poată menține echilibrul. Pentru că fiind atât de inconfortabile în ceea ce purtau, aveau nevoie de ceva care să le ajute în momentul în care se mișcau. Nici nu vreau să-mi imaginez cât de greu trebuie să fi fost să te miști cu toate alea pe tine și cu greutatea aia și atât de strânsă și sufocată, cât de greu trebuia să fie ca să te poți deplasa. De asemenea, dacă vedeți tot în pozele astea, pentru unele dintre rochii exista și o trenă, care nu era doar de dragul pozelor sau, nu știu, de dragul a nu știu ce eveniment. Existau într-adevăr rochii cu trene pe care le purtau zi de zi, tot așa, încoțopenite. Trebuie să fi fost foarte inconfortabil la vremea respectivă și este ceea ce numesc eu femeia ornament sau femeia decor. Era așa o chestie foarte fragilă, foarte plăpândă, al cărei rol era să fie frumoasă, mă rog, educată, preferabil și deșteaptă. Existau alte standarde ca în ziua de astăzi. Dar doar așa, gândește-te cât de greu trebuie să fi fost să fii femeie în vremea respectivă. Că mă bufnește râsul câteodată chiar referindu-mă la mine, când, nu știu, mă dor picioarele într-o zi de la tocuri sau am ceva mai inconfortabil pe mine și mă plâng și mă bufnește râsul când mă gândesc prin ce treceau cu coanele astea. Adică e un mizilic ceea ce
poate simt eu în ziua respectivă. Și de asemenea, tot pentru perioada asta ar mai fi câteva lucruri de care ar trebui să ținem cont. Unul la mână este mișcarea aia Art Nouveau, dacă vă amintiți, și despre asta am mai vorbit în clipurile mele și am să inserez aici o poză cu ceea ce ar însemna arhitectura vremii respective, dar trendul ăsta dicta nu doar în zona arhitecturală, în toate domeniile, în toate sferele se regăsea acest trend Art Nouveau, fiind o mișcare artistică caracterizată prin liniile astea foarte naturale, foarte curbate, cumva, nu știu, foarte feminin aș defini eu stilul ăsta, după cum puteți vedea și aici. Veți vedea că odată ce trecem pe la 1920 se schimbă complet, intrăm în Art Deco care nu are nicio treabă cu acest Art Nouveau. Dar pentru perioada aia era reprezentativ acest Art Nouveau. Și vedeți poate o asemănare între ceea ce însemna silueta femeii, cum am spus, foarte, foarte curbată, cu liniile astea așa, cu sâul ăla, dacă vreți, pe care îl formau bustul, talia, după care fundul, și această mișcare. Și mai trebuie ținut cont și că în perioada asta, la începutul secolului 20, este perioada aia de dezvoltare a tehnologiei sau perioada în care apare electricitatea, telefonul, metroul, avioanele, mașinile și așa mai departe. Și gândiți-vă cât de greu trebuie să fi fost pentru o femeie, nu neapărat să răspundă la telefon sau să folosească un telefon, dar fiind încoțopenită în felul ăsta, cât de greu trebuie să fi fost să te urci într-o mașină sau să mergi cu metrou în perioada aia. Absolut imposibil, adică nici nu cred că se punea problema de așa ceva în condițiile în care erai cu trena după tine, cu tancul ăla pe cap și așa mai departe. Astfel încât femeile în vremea respectivă nu erau foarte importante în societate. Cum am spus, rolul lor era unul pur decorativ. După care, trecând la următoarea decadă, 1910-1920, vedeți că lucrurile încep să se schimbe, ușor, ușor. Perioada asta este cea care înseamnă primul război mondial sau Marele Război, așa cum mi se spunea, din 1914 până în 1918. Prin urmare, e o perioadă foarte tumultoasă pentru Europa, mai ales și nu doar pentru Europa, dar în special, când iarăși apar foarte multe schimbări în ceea ce privește moda și felul în care își desfășurau femeile activitatea în societate. Să începem mai întâi cu ceea ce însemna idealul de frumusețe și veți vedea că e unul foarte diferit de ceea ce am văzut la 1900. Însemnând, dacă atunci aveam silueta aia foarte înaltă, foarte zveltă, cu corset, cu formele alea așa foarte voluptoase, de data asta întâlnim o femeie relativ scundă sau oricum o siluetă foarte delicată, ceva mai fragil, ceva care nu era atât de înalt, ceva care nu era atât de svelt, dar o siluetă foarte, foarte delicată și dispare corsetul, foarte important. Și dispărând corsetul, ăla atât de masiv, dispare și silueta aia atât de curbată. Totul devine mult mai relaxat, atât în ceea ce privește hainele pe care le purtau, cât și atitudinea și, în general, felul în care se desfășurau lucrurile la vremea respectivă. Cam așa ceva ar fi și dacă vă uitați la domnișoara asta, vedeți că este minionă, este foarte delicată, aproape că n-ar avea sâni, este cumva ca o păpușă, dacă vreți. Șoldurile nu sunt foarte pronunțate, practic dispare toată imaginea aia foarte voluptoasă, acea Sofia Vergara din 1900 și ia locul această domnișoară. Pe de altă parte, make-up-ul devine din ce în ce mai intens, adică machiajul feței, însemnând, după cum puteți vedea iarăși din exemplificare, că încep să-și accentueze foarte mult ochii, folosindu-se de fard. Se purta foarte mult fardul, de asemenea și accentuează buzele, iar chipul rămâne în continuare foarte, foarte palid. În ceea ce privește coafiurile, dispare nebunia aia coc peste coc sau ce era covrigul la acolo și apar niște coafiuri ușor mai relaxate, cumva niște onduleuri, dacă vreți, părul rămânând în continuare prins și de lungime mare, destul de întinsă, dar dispare cocul ăla atât de pretențios. În ceea ce privește moda vremii, așa cum am spus, dispar corsetele, foarte, foarte important. Pe lângă asta dispar fustoacele alea cu trene imense, pălăriile nu mai sunt atât de mari, apar niște pălării micuțe, modeste, adică niște lucruri pe care chiar poți să le porți fără să te doară nimic. Talia nu mai este la fel de bine marcată și în ceea ce privește fustele, pentru că încă nu purtau pantaloni la vremea respectivă, dacă vedeți există așa niște drapaje, apar multe falduri și o caracteristică a perioadei ăsteia o reprezintă fustele foarte înguste în partea de jos la glezne. Nu știu să vă spun cum s-ar numi în română, dar cercetările mele au fost în limba engleză și pentru limba engleză este ceea ce numim hubble skirt, H-O-B-B-L-E skirt, însemnând un soi de
nu știu cum să spun, niște curele pe care le foloseau inițial pentru cai, să le lege picioarele cailor pentru ca aceștia să nu plece, să nu fugă. Au dus denumirea asta și la moda feminină, referindu-se la aceste fuste, care urmau efectiv linia corpului, numai că acolo în zona gleznelor se îngustau foarte, foarte mult, astfel încât nu puteai să faci, nu știu, mai mult de atât, mai mult de niște pași. Și vedeți, iarăși, există niște restricții, așa cum era în cazul corsetului, în perioada despre care am vorbit mai devreme, acum avem iarăși în corsetarea asta, în ceea ce privește zona picioarelor. Se deplasau foarte greu și, în general, au fost sacrificii de genul ăsta dictate de moda vremii, așa cum probabil că și în prezent sunt. Dar, foarte important, după cum puteți vedea, silueta este mult, mult, mult mai relaxată. Femeile se puteau chiar mișca, puteau să se urce într-o mașină, puteau să se urce într-un metrou, puteau să facă mult mai multe lucruri, scăpând de acea încorsetare puternică din decada anterioară. Și dacă ar fi să fac referire la un designer semnificativ pentru perioada aia, este unul care în prezent nu mai există din cunoștințele mele, este cel pe care îl numim Paul Poiret. Am să-l inserez cumva aici, iar el este responsabil pentru o mare nebunie a vremii, pentru că, după cum ați văzut din pozele anterioare pe care le-am inserat, stilul femeilor arătate acolo este unul destul de simplu, curat, linii clasice, adică nu e nimic foarte ieșit din comun, nu e nimic wow. Într-adevăr, poate mai vezi, nu știu, niște culori sau un model, niște mărgele la gât, dar nu e nimic wow, super mega excentric. Însă apare acest Paul Poiret care revoluționează toată chestia asta și el fiind pasionat și interesat și inspirat de ceea ce însemna Orientul Mijlociu, de zonele astea exotice, nu știu, Maroc, Asia, China, Japonia și așa mai departe, ia foarte multă inspirație de acolo și creează haine pentru femei care păreau parcă rupte dintr-un, nu știu, dintr-un harem sau oricum o zonă din asta foarte, foarte exotică. Și vorbind de harem, el este cel care introduce pantalonii harem, cel puțin în Europa. Și uite, după cum puteți vedea exemplul ăsta, este absolut fabulos. Mi se pare scandalos chiar și pentru acum, pentru 2018, dar aminte pentru 1915 sau ceva așa. E ceva complet diliu. Și comparând chestia asta cu ceea ce purtau pe vremea respectivă, e wow, ca cineva să aibă curajul să creeze așa ceva și ca femeile să poarte așa ceva în vremea aia, e completamente wow. Sigur, lucrurile astea nu se adresează neapărat întregii populații de la vremea respectivă, că așa cum au existat de-a lungul timpurilor clase sociale, așa era și atunci. Așa ceva, vă dați seama, nu era accesibil pentru un om de rând. Dar, vorbind acum de femeile cele mai stilate și de ceea ce era ultimul răgnet, ultimul trend în vremea respectivă, asta era ultimul răgnet și ultimul trend. Și, de asemenea, rochia asta, care mi se pare absolut fabuloasă, spatele este senzațional, tot Paul Poiret este, și mai avem și nebunia asta. Vedeți, poate simțiți așa niște influențe orientale, cu pana aia pe cap și cu trena în spate, care totuși nu era o trenă imposibilă, era doar ceva de decor, un soi de vest așa, și dacă vă uitați atent pe desubt, veți vedea că are și niște pantaloni, tot în stilul acela harem. E ceva, nu știu, o nebunie totală, Paul Poiret ăsta fiind foarte pasionat de ceea ce înseamnă dramă, de a-ți face intrarea undeva astfel încât să nu treci neobservată, detalii cât mai alambicate, culori, nu știu, mărgele, paiete, cusute, pene și așa mai departe, care nu aveau nicio treabă cu ceea ce însemna stilul clasic al vremii respective. Mie mi se pare absolut fabulos momentul ăsta și îl foarte, foarte apreciez. După care, ca să trecem la următoarea perioadă, care știu că este una foarte agreată de mulți. Nu știu dacă de voi, că nu știu cât de interesați sunteți de domeniu, dar perioada 1920-1930 este acea epoca a jazzului, Marele Gatsby, dacă ați văzut filmul, fie ăla cu Robert Redford, din anii 70, fie ăsta mai recent cu Leonardo DiCaprio. Dacă ați văzut oricare dintre filmele astea, știți în principiu cam care era moda vremii respective. Este ceea ce numim epoca jazzului, Charlestonul, perioada gangsterilor, este perioada în care apare prohibiția, despre care eu v-am mai vorbit pe canalul meu, fiind vorba despre mișcarea aia, ca să-i spun așa, din America, în cadrul căreia s-a interzis consumarea de băuturi alcoolice. Și bineînțeles că se făcea trafic de alcool și în perioada aia și chiar consumau mai mult alcool decât ar fi consumat dacă nu se interzicea. Mă rog, ăsta e alt subiect. Deci perioada aia, Al Capone, jazz, Charleston, nebunii de genul ăsta, flappers și așa mai departe, Coco Chanel apare în vremea asta. Silueta veți vedea că se schimbă complet. Deci ceea ce văzusem la 1900 și vedem acum la 1920 e
total opus, n-are nicio treabă cu nimic. Așa cum atunci aveam la 1900 silueta aia foarte voluptoasă, veți vedea că acum ne vom lovi de o siluetă foarte, foarte dreaptă. Era vorba despre femei care nu erau neapărat androgine, adică nu înțelegeți că standardul la vremea respectivă era slabă, că trebuia să fie așa șnur, nu slabă, dar cumva drept. Adică pieptul trebuia să fie cumva plat, talia era foarte, foarte căzută, preferabil talie deloc, picioarele erau destul de zdravene, scundă de cele mai multe ori, referindu-ne la make-up. Domnișoara de aici cred că ne ajută un pic cu exemplificarea și cred că puteți observa mai întâi că machiajul este unul foarte căzut. Așa și orientau machiajul. Buzele aveau grijă să le picteze astfel încât să fie căzute, sprâncenele erau orientate în jos, fardul iarăși era cumva orientat în jos și poate observați că sprâncenele sunt foarte subțiri, relativ subțiri, iar machiajul ochilor este unul foarte, foarte pronunțat, se boiau așa, se făceau relativ ratoni la ochi și de asemenea și buzele erau foarte pronunțate. Deci iarăși o diferență colosală față de ceea ce văzusem acum 20 de ani când tot ce purtau era un pic de far de obraz și acum boit de colo până colo. De asemenea, femeile prind curaj în ceea ce însemna coafiura și își taie părul. Iarăși o chestie revoluționară pentru vremea respectivă, bobul ăla caracteristic vremii, bineînțeles, ăla este ceva ce nu se mai întâmplase până atunci. Chiar la început, când începuseră să-și taie părul, era un scandal total, pentru că femeile erau obișnuite cu acele coafiuri complicate, dedicând mult timp și ocupându-se de îngrijirea acestuia și odată ce te trezești cu un păr drept sau, mă rog, ondulat până pe aici, care nu necesită mare lucru, e o diferență destul de mare și te considera a fi ceva scandalos atunci. Dar astea sunt doar câteva schimbări care vin odată cu perioada asta. Un lucru foarte, foarte important de menționat este că atunci femeile și-au câștigat dreptul la vot, care până atunci nu exista și noi cele care votăm astăzi ar trebui să le mulțumim lor, strămoașelor noastre din vremea respectivă. Și în general veți vedea că femeile câștigă tot mai multă libertate și se bucură de, nu știu cum să spun, de niște lucruri pe care astăzi le considerăm perfect normale, dar care atunci nu erau deloc. Era scandalos, așa cum am spus, să nu ai părul lung, era scandalos să porți pantaloni. În ceea ce privește vestimentația, se urmează exact liniile despre care vă spuneam atunci când vă povesteam despre siluetă. O siluetă cât mai dreaptă, cât mai băiețoasă, cu șolduri cât mai nepronunțate și dacă puteți vedea, ceea ce consider eu a fi definitoriu pentru perioada asta, este talia aia foarte căzută. Talia noastră, în mod normal, e undeva mai jos de sân, cumva, între sân și buric, cam pe acolo. Aia e talia naturală. Ei, în vremea aia se dorea o talie cât mai joasă, căzută pe șolduri, astfel încât femeile erau drepte, de colo până colo. Și vedem iarăși pentru prima dată în istorie că femeile își arată picioarele. Nu vă gândiți la fuste scurte, dar până acum am văzut numai rochii lungi sau oricum ceva care abia îți dezvelea puțin de tot glezna. Ei, începând de acum, începem să vedem piciorul femeilor de la genunchi în jos, căci majoritatea fustelor, rochilor de la vremea respectivă se terminau fie la jumătatea gambei, fie cel mult la genunchi. Și era ceva, wow, adică, hei, femeile au picioare. De asemenea, vedem brațe. Existau tot felul de rochii cu brațele dezvelite. Iarăși ceva revoluționar ce nu se mai văzuse până atunci. Întotdeauna trebuia să existe ceva care să te acopere, că era vară, că era iarnă, nu puteai să mergi așa dezvelită. Și o diferență colosală de la trenele alea fabuloase în care te împiedicai și, Doamne, nu vreau să-mi imaginez cum puteau să meargă, până la hainele astea atât de relaxate, care nu aveau mâneci, nu aveau picioare, practic era doar o rochie, o bucată de cârpă așa care cădea peste tine și nu te ținea în niciun fel, nu aveai probleme de respirație sau de mers, după cum vă povesteam la 1910 că erau fustelele foarte înguste în zona gleznelor. Dacă puteți observa, se continuă trendul pălăriilor. Nu mai sunt acele pălării mega alambicate, dar apare acea pălărie pe care o numim cloș, care vine din franceză și înseamnă clopot. Și erau pălăriuțele care cădeau, uite așa. Și uite, am găsit aici un anunț, o reclamă de la vremea respectivă, foarte drăguță, cu modele de pălării de la 1920, probabil într-o revistă sau, mă rog, într-un magazin. Și dacă vedeți, caracteristica tuturor este asta, sunt căzute așa cam ca un clopot. Că sunt ele decorate cu floricele și panglici și năsturei, asta e partea a doua, dar toate aveau caracteristica asta. De asemenea, ce mi se pare mie foarte mișto la decada asta, o reprezintă moda pentru seară, adică rochiile pe care femeile le purtau în momentele mai speciale, nu
cele de zi cu zi, ci ceea ce purtau la evenimente speciale. Și veți vedea o diferență colosală între ceea ce purtau acum 10-20 de ani și ceea ce se poartă acum, cam așa ceva. Trecând de croială și de brațele și picioarele dezverite, veți vedea că acum se apelează tot mai mult la culori mai puternice, la paiete, la mărgele, la franjuri. Poate ați văzut că sunt atât de multe rochii și în ziua de astăzi cu franjuri, rochii care vin până la genunchi sau mai scurte, care sunt din alea cu franjuri și care se mișcă odată ce te miști și tu. Și poate ați văzut că există de asemenea în prezent, inspirate de atunci, tot felul de accesorii pentru păr, cu pene, cu fulgi, cu flori și așa mai departe. Poate ați văzut și la mine că am purtat chiar într-un clip de acum vreo 2 ani, aveam așa o pană imensă. Aia este reprezentativă pentru stilul anilor 20, așa cum și rochile astea sunt reprezentative tot pentru atunci. Totul devine mult mai glamuros, mult mai, nu știu, mai vizibil. Femeile nu mai sunt atât de potolite, își permit să-și expună corpul, își permit să participe la petreceri de genul ăsta. Era o nebunie în perioada respectivă. Revenim puțin la pălărie, un alt element foarte interesant al vremii respective îl reprezintă accesoriile pentru păr, însemnând eșarfe sau diverse bijuterii care se purtau pe cap, așa cum probabil am văzut și pe mine într-un clip. Dacă vă amintiți, într-un clip de acum vreo 2 ani aveam așa o pană imensă pe cap când am filmat niște favorite, nu mai știu. Oricum, ăla este un stil inspirat din anii 20, când se foloseau de tot felul de artificii de genul ăsta pentru a-și înfrumuseța podoaba capilară și în cazul în care vă gândiți de ce au apărut accesoriile alea exact atunci, este simplu, e vorba de coafiură. Așa cum vă spuneam, bobul ăla era cea mai populară tunsoare la vremea respectivă și dacă stai să te gândești cu un bob, nu prea ai mare lucru de făcut, nu prea ai ce să-i faci în principiu, adică cel mult îl porți așa și poate cu indulgență să-ți faci niște bucle care și alea foarte posibil să nu stea bine. Așa că se foloseau de artificii de genul ăsta, fie că își legau o eșarfă, fie că își puneau o bentiță din asta cu tot felul de, nu știu, pietre, pene, bijuterii, lucruri de genul ăsta puse pe cap, ca totuși să adauge, nu știu, ceva interesant în ceea ce însemna podoaba capilară. Și era o perioadă a, nu știu dacă neapărat a luxului, dar a opulenței, ceva foarte ostentativ prin ceea ce purtau. Uite-te la mine, mi se văd picioarele, mi se văd brațele, uite-te la mine ce port pe cap, uite-te cum îmi strălucește rochia, uite-te cum se mișcă franjurile, dansau, se distrau, v-am spus, era o perioadă relativ liberă. Asta pentru că exista și un soi de relaxare și liniște după ce trecuse războiul. Pentru că, așa cum v-am spus, 1914-1918 a fost primul război mondial. Și odată ce a trecut perioada asta și Europa și toată lumea de fapt era încă în șoc, cumva toată lumea respira mai liniștită și se bucurau de perioada prezentă. De asemenea, ar mai fi o chestie care a influențat foarte mult stilul și moda vremii, mai exact că în anii ăștia, în perioada 1920, nu mai știu exact anul fix, este descoperit mormântul lui Tutankamon. Și odată ce se întâmplă asta, Egiptul capătă o popularitate imensă în vremea respectivă și devine destinația turistică preferată, devine, nu știu, cel mai cool loc al momentului, lucru despre care vorbea toată lumea. Și veți vedea în moda vremii că există pe peste tot inspirații plecate din zona asta a Egiptului. Trecând însă de asta, avem și un design reprezentativ pentru perioada asta, reprezentativ pentru, mă rog, multe perioade, foarte popular și în zilele noastre, și este vorba de faimoasa Coco Chanel, pe care cred că o știți cu toții, Gabrielle Chanel, pe numele ei. În perioada asta apare ea. Ea este cea care a revoluționat lumea modei la vremea respectivă și, uite, ca să vă arăt o poză, dânsa este, probabil că o știți deja, și mai aveam încă una, dar... uite aici, încă o poză. Dânsa este Coco Chanel și uitați-vă la outfitul ei, cam cum arată, reprezentativ pentru perioada respectivă. Pălăria aia cloș, talia foarte căzută, pieptul plat, aproape inexistent, picioarele dezvelite, mânuși și dacă o vedeți este lângă un automobil, însemnând că deja exista și era ceva perfect normal ca o femeie să se urce într-o mașină, ba chiar erau femei care conduceau la vremea respectivă. Comparat cu ce văzusem acum 20 de ani, este o schimbare destul de mare. Iar Coco Chanel este responsabilă mai ales pentru crearea faimoasei Little Black Dress, foarte populară și în zilele noastre. Și mi s-a părut foarte interesantă legenda sau de unde a venit ideea creării rochiței ăsteia.
fiind inspirată de la ceea ce purta menajera ei, uniforma menajerei ei, inserez poză cu ceva, mă rog, mai actual, dar ideea e aceeași. Văzând ea chestia asta și Chanel fiind în general adepta unui stil clasic, curat, fără zorzoane, fără nebunii din alea pe cap, fără dantele și alte de-astea, se gândea cam ce să poarte la, nu știu, o anumită petrecere. Și văzând uniforma menajerei ei, s-a gândit că ar fi mișto dacă i-ar da jos șorțul ăla de pe ea, gulerul, mânecile și ar înlocui toată treaba asta cu un șirac de perle la gât, o pălărie pe cap, ceva foarte, nu știu, nu la fel de alambicat, dar ceva care totuși să fie acolo, sau poate o pană. Bineînțeles, uite că nu-mi vine cum îi spune lui, îmi vine să-i spun porțigareta, nu vine, cred că șipcă se numește. Ceva așa, ăla care ține țigara, nu știu, nu fumez. De asemenea, dacă s-ar putea și un șal, cumva pe aici, niște pantofi simpli și de principiu doar niște accesorii puse pe deasupra bazei, adică acea rochie neagră. Deci de aici vine micuța rochie neagră, faimoasa, micuța rochie neagră. Și într-adevăr, Chanel a fost un designer foarte important pentru perioada asta, urmând ca în anii următori, cel puțin prin anii 40, când dă bir cu fugițiu odată ce începe războiul, să se așterne praful pe ceea ce însemna casa de modă Chanel și va reveni ulterior în anii 50, dar mai avem până acolo. Și ca să exemplific ceva, cred că este singura mea piesă din perioada asta, din anii 20, aș avea o haină pe care ați mai văzut-o, poate chiar recent la mine pe Instagram, cred, am pus-o acolo și cred că v-am arătat-o și pe YouTube. Da, v-am arătat-o în holul de vintage, da. Vă arătasem eu acolo o capă, o haină de la 1920, o haină cocon, dacă vreți, un soi de pelerină, ca să-i spun așa, ceva deosebit, ceva ce mi-a picat fața când a ajuns la mine, pentru că nu eram sigură ce este și nu mi-a venit să cred în momentul în care am pus mâna pe ea. Fiind vorba despre asta, inserez aici poza ca să vedeți mai sigur la ce mă refer. Asta, vă dați seama, are aproape 100 de ani și e fantastică, este ceva atât de special că mi-e teamă să întind mâna după ea, să o port, căci e foarte, foarte veche și știu că nu mai găsesc așa ceva. Hainele cocon, și voi insera mai multe poze pe aici ca să vedeți despre ce e vorba, erau niște haine mai speciale, de regulă confecționate din materiale din astea prețioase, așa cum pare și ăsta a fi. Aveau tot felul de fire metalice, de, nu știu, poate paiete, poate brocart, poate, nu știu, cusături mai speciale. Erau niște haine care se purtau de regulă la operă sau în cercuri din astea mai înalte. A mea nu e una la fel de complexă și de deosebită ca cele de aici, astea costă câteva mii de dolari, Doamne Iisuse, dar și a mea este clar din vremea respectivă și am luat-o de pe eBay. Dacă vă amintiți, vă povesteam la vremea respectivă că am dat comandă pe eBay, mi s-a părut interesantă și abia în momentul în care a ajuns acasă și am apucat să o analizez mai atent, mi-am dat seama că asta de fapt nu e o reproducere actuală, este chiar ceva ce vine din perioada aia. Și o iubesc și o ador și vreau să rămânem împreună forever and ever. Și acum o să trecem la perioada mea preferată dintre toate, însemnând 1930-1940. Îmi place foarte mult și 1940-1950, dar perioada asta, anii ăștia, anii 30, sunt cei care îmi plac mie cel mai mult dintre toate decadele despre care vă voi vorbi acum și, mă rog, în clipul următor. Perioada nu e una foarte veselă, nu e ceva prea roz, însemnând că e poate după perioada celui de-al doilea război mondial, este perioada cea mai tristă din istoria secolului, datorat, sau mă rog, mai mult din cauza marii crize economice din vremea respectivă. Ce se întâmplă este că se prăbușește bursa în America la începutul decadei, însemnând undeva 1930 zona aia, și era o mare foamete, o mare sărăcie, erau atât de săraci oamenii încât trăiau pe stradă, dormeau în cartoane și nu era vorba de niște homeless sau oameni pe care îi mai vedem și în ziua de astăzi, dar nu atât de mulți. Deci exista o discrepanță foarte mare între ceea ce însemna clasa cea mai bogată, cei de sus, și cei care erau jos. Nu prea era clasă de mijloc, ori erai foarte sărac și ăștia erau majoritatea, ori erai foarte bogat, undeva cât mai sus. Era o foamete foarte mare. Imaginile pe care le-am găsit făcându-mi research pentru treaba asta sunt foarte triste și nu vreau să intru în ele în momentul de față. Pe de altă parte însă, ca să ne menținem la o zonă mai veselă, vorbind de ceea ce înseamnă stil în vremea respectivă, veți vedea că iarăși se schimbă complet idealul de frumusețe. Nu mai întâlnim acea femeie scundă, dreaptă, cu șolduri drepte și cu pieptul plat. Întâlnim de data asta iarăși ceva ce aduce puțin a silueta de la 1900. Nu cu corsete, nu vorbim de așa ceva, dar e vorba de o siluetă înaltă, zveltă, cu umeri înguști, cu șolduri relativ înguste, o talie definită și un bust normal, poate cu niște sâni ușor căzuți. Deci cumva o siluetă foarte zveltă.
ca să zic așa. În ceea ce privește partea de machiaj, apare trendul ăsta de liu al sprâncenelor foarte, foarte subțiri, pensate foarte, foarte subțiri. Și de asemenea apar genele false și aveam aici o imagine reprezentativă. O aveam aici pe Jean Harlow, o mare starletă a vremii ăleia, și uitați-vă ce gene are și cât de subțiri sunt sprâncenele. De asemenea veți vedea că și buzele sunt foarte accentuate. Deci make-up-ul sau machiajul capătă tot mai multă popularitate și încep să profite de el cât mai mult pentru a crea imaginea perfectă a femeii din vremea respectivă. De asemenea, aș vrea să-mi cer scuze pentru că tot intră și iese soarele, așa că în cazul în care mă vedeți cu lumini diverse pe față, să știți că nu-i vina mea, norii ăștia se joacă cu noi. În ceea ce privește stilul vremii respective, am avea de principiu rochile, bineînțeles apar rochile, care sunt de cele mai multe ori cam până pe la jumătatea gambei, în zona asta. Se purtau și rochii mai scurte, însemnând cam până pe la genunchi, nu mai scurt, nu se merge pe mai scurt, dar lungimea cam aia era. Și era o rochie care urma foarte frumos silueta, nu mai vorbim în cazul ăsta de rochii din alea drepte, uite, ca să exemplific cu ceva așa. Fiind în principiu vorba despre un look foarte feminin, foarte de doamnă, ceva ladylike, după cum spun englezii. Obligatoriu când ieșeai din casă, trebuia neapărat să ai pălărie pe cap și mânuși în mâini. Neapărat, pălăria cel puțin era un must absolut și vorbim de pălării modeste, ceva care să-ți accesorizeze capul, nu neapărat o chestie care să atragă atenția sau ditai chestiile alea, ditai penele alea, tancurile pe care le purtau înainte și nici cloșurile, astea nu mai sunt la moda. Deci totul foarte feminin, mergându-se pe o siluetă fragilă, înaltă, zveltă, totuși ceva fragil, cu o aliură feminină, dar nu ceva foarte curvy așa, adică nu avem nicio Sofia Vergara. E o femeie zveltă, înăltuță, delicată, feminină. Culorile reprezentative pentru perioada asta sunt pastelurile, veți întâlni culori foarte diafane, însemnând roz, liliac, pudră, nu știu, galben palid, iarăși un verde mentă, baby blue, culori din astea foarte, foarte moi și domolite, totul fiind foarte blând cumva. Ce îmi place mie cel mai mult în perioada asta, că de asta îmi place foarte mult stilul, îl reprezintă rochile de seară. Așa cum am spus și în cazul anilor 20, tot cu rochile de seară eram și atunci, dar astea din anii 30 mi se par absolut fabuloase. Apare în primul rând moda spatelui gol, ceea ce până atunci nu mai existase, v-am zis că deja fusese o revoluție cu brațele și cu picioarele, dar spate gol nu mai existase. Și apar rochii de genul ăsta, care uitați-vă la ele cât sunt de frumoase, cât de superbă este rochia asta. Sigur, n-aș avea unde să o port, bineînțeles, foarte rar s-ar găsi o ocazie, dar este absolut superbă. Genul ăsta așa mătăsos de sirenă, dacă vreți, cu spatele la gol, mi se pare atât de sexy, atât de elegant, atât de Hollywood, dacă vreți, genul ăla de strălucire care se practica la Hollywood în vremea respectivă. Și uite, o interpretare modernă o reprezintă rochia Keirei Knightley din filmul Remușcarea, cred că așa se numește, The Atonement, dacă nu mă înșel, în care a purtat rochia asta verde absolut fabuloasă. Acțiunea e plasată chiar în vremea aia și rochia este o reproducere, dar stilul este exact ăla. De asemenea, mai avem eu niște rochii pe aici, uite și asta, mi se pare senzațională, rochii din astea lungi care urmează frumos, silueta feminină în culori frumoase, lucruri foarte elegante. Asta, iarăși, mi se pare superbă, uitați-vă ce drapaje, ce detalii, ce, nu știu, este splendid și mi se pare că nu se compară cu mai nimic din ceea ce vedem în ziua de astăzi. De asta îmi place foarte mult moda vremii respective. De asemenea, un designer foarte important pentru moda respectivă este Elsa Schiaparelli, care era o italiancă stabilită în Franța și era opusul a tot ceea ce făcea Chanel. Erau diametral opuse, nu aveau nicio treabă una cu cealaltă, ba chiar exista o rivalitate între ele, pentru că Chanel era genul ăla clasic, potolit, hainele pe care le folosești într-adevăr ca să-ți fie utile. Nu era vorba de împopoțonare, nu era vorba de epatare, de nimic ostentativ. Ea vedea hainele ca pe ceva util și cam atât, croieli simple, curate, care să nu te încurce. În timp ce această Schiaparelli era complet opusul. Asta a creat niște limandreli care nu aveau nicio treabă cu realitatea și care erau, cum să spun, un fel de palmă peste față dată realității. Perioada asta anilor 30, la sfârșit, de fapt, este perioada în care începe cel de-al doilea război mondial, poate perioada cea mai tumultoasă din istoria secolului ăstuia, secolului 20. 1939-1945, cel de-al doilea război mondial. Și până când să înceapă cel de-al doilea război mondial, bineînțeles că au existat mișcări. A câștigat în popularitate fascismul și, bineînțeles, Hitler, popularitatea lui creștea în Germania, Mussolini în Italia, Franco în Spania.
Era un context destul de îngrijorător la vremea respectivă, iar această Schiaparelli răspundea cu mult umor, cu mult amuzament, cu o lume un pic mai roz și un pic mai veselă, care nu avea nicio treabă cu ceea ce se purta la vremea respectivă. Ați putea spune că o asemăn cumva cu Paul Poiret, despre care vă spuneam în 1910, dar nu, sunt lucruri diferite. Ea creează, de exemplu, această faimoasă rochie cu, cum îi spune ăluia, crab, cred că se numește lobster, dar nu-mi vine, cred că lobster, cred că crab, ceva, dacă greșesc am să scriu pe aici cumva. Deci era o rochie albă, simplă, dacă vedeți, cu un soi de, nu știu, fustă voluminoasă așa, nu era chiar dreaptă, peste care s-a gândit să pună un crab. De asemenea, creează o rochie care avea cumva umflate pe partea din față și pe partea din spate a cutiei toracice, avea cumva umflate sau ieșite în relief niște zone care păreau a fi coastele. Creează de asemenea mânuși, care mânușile astea aveau unghii pictate cu roșu. Creează un sacou care mi s-a părut fabulos, uite ăsta, dacă puteți vedea. Are un chip cumva cusut pe partea din față și apoi părul parcă s-ar scurge așa frumos pe ceea ce înseamnă mâneca. Tipa era foarte, foarte diferită de tot ce însemna modă la vremea respectivă. Asta și pentru că era sau frecventa un cerc de artiști, printre care Picasso, Dali și așa mai departe. Și vă dați seama, într-un mediu de genul ăsta nu prea ai cum să existi dacă nu ești creativ. Și aduce în lumina reflectoarelor niște creații care nu mai fusese văzute până atunci și niște lucruri care au rămas marcante și definitorii pentru perioada despre care vorbim, 1930. În ceea ce privește style icon-urile vremii respective, aș vrea să menționez că asta este perioada în care apare Hollywood-ul, glamour-ul ăla de la Hollywood și strălucirea. Și poate vi se pare interesant să vorbesc de paralela asta în condițiile în care la început vă spuneam de o sărăcie lucie, comparat acum cu această strălucire și acest lux și această opulență de la Hollywood. Cum vă spuneam, nu exista clasă de mijloc. Ori erau ăștia foarte sus, ori erau ăia foarte, foarte jos. Și e trist să vezi paralela asta, dar ea exista. Și în ceea ce privește Hollywood-ul și aceste style icon-uri ale vremii respective, ar fi mai multe, dar reprezentativă mi se pare Greta Garbo, care, uite, arăta cam așa. Cam așa este, vedeți machiajul exact ăla, sprâncenele, buzele, poza e alb-negru, da, înțelegeți ideea. Și ar mai fi încă o actriță, ca style icon, despre care vreau să vă vorbesc, despre Marlene Dietrich, care și ea, mare style icon, și ea a revoluționat vremea respectivă, având un stil care a șocat la momentul ăla. Cum vă spuneam, femeile erau obișnuite să poarte rochii. Era ceva ieșit din comun să vezi o femeie în pantaloni, cu toate că se mai relaxaseră puțin, dar ea nu doar că purta pantaloni, era îmbrăcată din cap până în picioare ca un bărbat și am să vă inserez imediat poza. Stilul ăsta pentru o femeie cu cravată, cu un costum bărbătesc, cu palton pe deasupra, ba chiar avem și poza asta unde nu numai că e îmbrăcată în costum, dar și fumează și are și un joben pe cap. Așa ceva nu se mai făcuse și mi-amintesc că citisem undeva cum că primarul Parisului de la vremea respectivă i-a interzis să mai pună piciorul în Paris atâta timp cât va veni îmbrăcată ca un bărbat. Sigur, tot ca un bărbat s-a îmbrăcat și nici ăla nu i-a închis porțile orașului, adică a putut în continuare să se plimbe în voie pe acolo, dar mi se pare fascinant ce a făcut. La vremea respectivă era într-adevăr ceva wow, poate că acum nu e, că toată lumea se îmbracă cum vrea, adică am văzut chestii mult mai dubioase de atât, dar pentru vremea respectivă era într-adevăr ceva șocant să vezi o femeie îmbrăcată așa și cu atâta curaj. Și iarăși citisem undeva că spusese că nu se îmbracă așa pentru vreun bărbat sau pentru vreo femeie sau pentru ea însăși, se îmbracă așa pentru imagine, pentru că și-a creat o imagine și vrea să se țină de ea. Mi s-a părut remarcabilă treaba. Și ca să vă exemplific și cu ceva ce am eu pe aici, că am și eu câteva articole drăguțe din perioada asta, nu foarte multe, dar încerc să vă arăt. Și să știți că le-ați mai văzut la mine pe canal, nu e prima dată, v-am mai vorbit despre ele, dar știți că sunt colecționară și îmi face plăcere să vă arăt. Aș vrea să vă zic întâi de rochița asta din catifea neagră. Vă spuneam eu la momentul la care a ajuns la mine, după multă îmbălău cu ea, că mi-a venit tocmai din America, că abia în momentul în care am pus mâna pe rochia asta mi-am dat și eu seama cum se simte de fapt catifeaua și ce înseamnă o catifea adevărată. E vorba de ce vă spuneam, materiale foarte diafane, în croiel din astea foarte feminine, caracteristice pentru anii 30. Vedeți, avem danteluța asta aici, umerii ăștia ușor bufanți, cu niște năsturei și o fustă cu niște falduri foarte, foarte ample și voi insera pentru ea o poză pe aici, ca să nu mai pierd vremea probând, ca să vedeți exact cum arată. Și de asemenea, o rochie, tot de la 1930, exact în paleta cromatică despre care vă spuneam, exact ideea aia de feminin,
cu o floare aici, pe care am luat-o din Cehia anul trecut și despre ea v-am spus, știți povestea, am găsit-o pe o străduță, în fine, a fost ceva drăguț și ea are exact aceeași siluetă, este un piculeț mai strânsă aici pe talie, după care odată ce ajungem în partea de jos se lățește așa cumva frumos și este undeva până în zona gleznei, având niște volane frumoase și aici, în partea de jos. Și bineînțeles că vă voi insera poze și pentru ea ca să vedeți exact cum arată. Pe mine sunt absolut superbe și de fiecare dată când văd rochile astea și când vreau să le port, mă dau câțiva pași mai în spate pentru că mi este frică să mă ating de ele ca nu cumva să le deteriorez sau să le fac ceva ce le-ar putea face rău. Doamne ferește, țin la ele foarte mult, sunt foarte rare și mi-e foarte greu să le găsesc sau să mai găsesc ceva măcar similar. Și acum, că am terminat și cu perioada anilor 30, hai să trecem la perioada anilor 40, după care încheiem clipul, că deja e foarte lung. Perioada anilor 40-50, iarăși o perioadă tristă, agitată în istoria lumii, nu doar a Europei. Este perioada celui de-al doilea război mondial, când toate eforturile mapamondului sau majorității țărilor erau concentrate în jurul războiului. Toată lumea trebuia să pună umărul la treabă pentru a ieși învingători în acest război. Erau angajate mult prea multe țări în acest război. Noi, România fiind de partea pierzătorilor, ei, bravo nouă, suntem bine de tot. Nu despre asta vreau să vorbesc însă. Pentru perioada asta, așa să-mi deschid folderul cu poze, ca să începem așa cum am făcut și în cadrul celorlalte decade, silueta femeii este una puternică, este una zdravănă, nu grasă, dar idealul siluetei era unul solid, care să poată suporta greutățile. Însemnând umeri destul de proeminenți. N-aveai umeri proeminenți, nu e o problemă, existau bureței, ajungem și la stilul vremii respective. Umeri proeminenți, o talie nu foarte bine marcată, dar nici inexistentă așa cum era în anii 20, sâni destul de pronunțați, niște șolduri zdravăne, cumva o siluetă care să-ți permită să faci față greutăților vremii. O femeie bine hrănită, o femeie care să poată ține casa cât timp bărbații erau plecați la război, o femeie care să poată munci, care să poată ajuta ca războiul să treacă mai repede. Erau eforturi duse de toate părțile, nu doar în ceea ce însemnau bărbații care erau pe front, nu doar în ceea ce însemnau femeile care erau acasă și munceau și aveau grijă de casă și de copii și ba chiar mai tricotau ceva ca să ajute soldații. Era vorba și de bătrâni, era vorba și de copii. Toate eforturile erau concentrate în jurul câștigării războiului. Și un lucru foarte important care a influențat moda vremii îl reprezintă raționalizarea. Raționalizarea însemna restricție, totul se obținea, nu știu dacă pe cartelă neapărat, dar nu exista așa o libertate și o bogăție și o ofertă de acolo până acolo, adică nu te duceai ca în ziua de astăzi la magazin și îți cumpărai lapte sau, nu știu, nu-ți cumpărai ciorapi. Totul era cumva luat raționalizat, aveai dreptul la, habar n-am, o pereche de ciorapi pe an sau ceva de genul ăsta, mâncarea toată era raționalizată, tocmai ca să se ducă înspre soldați, textilele și ele erau raționalizate pentru că se făceau parașute, corturi și uniformele soldaților, benzina sau, mă rog, combustibilul și ăsta era raționalizat pentru că era nevoie de combustibil pentru tancuri sau, mă rog, ce autovehicule foloseau la vremea respectivă. Deci tot ce exista la momentul respectiv era folosit pentru război. Astfel încât și moda și stilul vremii respective a avut de suferit. Dacă în anii 30 am avut acele rochii feminine și puteam vedea uneori blănuri, mă rog, pentru cine își permitea, vedeam spate gol și această opulență și lux și nebunii de genul ăsta, acum în anii 40 situația se schimbă puțin, pentru că nici nu le mai stătea capul la așa ceva și nici nu mai aveau resursele pentru așa ceva, nu mai aveau textilele ca să-și facă așa ceva. Ba chiar exista ceea ce numim reciclare, însemnând că erau poate nu disperați, dar la asta se ajungea, ca femeile să-și poată face rochii, reciclau sacii de făină sau sacii de porumb sau, mă rog, sacii de cartofi, luau efectiv materialul sacilor și își făceau din sacii ăștia rochii sau ce aveau ele nevoie. Aici, uite, niște imagini foarte drăguțe de la un magazin din Statele Unite, unul sau două magazine, unde se stătea la coadă în momentul în care se aduceau ciorapi. Erau și foarte greu de găsit și nu aveai acces. V-am spus, dacă ți-ai luat o pereche sau, mă rog, două câte erau pe an, cam aia era, cu ea trebuia să te descurci, îi rupeai, sănătate, bucurii. Și uitați-vă la ce coadă stăteau femeile ca totuși să poată cumpăra o pereche de ciorapi. Însă nu toată lumea reușea să-și cumpere acești ciorapi și apelau la un truc foarte interesant în vremea aia, iarăși inserez poze, astfel încât își pictau pe partea din spate a piciorului, pe gambă mai ales așa, o linie care imita ciorapul. Luai o prietenă
și luai și o pensulă și niște vopsea și o rugai să-ți picteze linia aia acolo pe spate ca să imiți ciorapul. Deci erau foarte, foarte creative femeile în vremea respectivă. Au fost nevoite să fie, după cum am spus, rochii făcute din saci de cartofi. Pictatul trebuie le ia acolo pe picior. Apare iarăși trendul turbanelor, care era faimos prin anii 20. Sau mă rog, atunci erau mai multe șarfe, dar acum în anii 40 apar turbanele, tot felul de turbane. Și nu apar neapărat pentru a-și accesoriza părul, însemnând că nu aveau același rol ca al pălăriilor, dar apar mai mult ca ceva util. Femeile, după cum vă spuneam, erau nevoite să lucreze în vremea respectivă și multe dintre ele lucrau în fabrici și în uzine. Și având păr, existau șanse ca părul să se prindă în utilaje și în ceea ce făceau acolo. Prin urmare, erau nevoite să-și prindă părul și se foloseau de șarfe și de turbane și de tot felul de accesorii pentru păr, însă uite așa au devenit turbanele din ceva folosit ca un lucru util, ca să țină părul, totuși să te ferească din a ți-l prinde în utilaje, astfel au devenit un articol la modă și începuseră să-și prindă turbane de genul ăsta. Uite, găsisem iarăși pe aici o imagine, uite, stiluri de turban. Când spun turban, mă refer într-adevăr la niște chestii alambicate, nu o eșarfă pe care pur și simplu o legi. Revenind la partea de make-up, pentru că am divagat, v-am spus că mă animă foarte mult subiectul, revenind la partea de make-up, întâlnim în perioada asta buzele roșii foarte, foarte pronunțate, un fard relativ neutru și să spunem că apare și tușul sau oricum niște ochi accentuați, dar nu cu gene false. Focusul este de principiu pe buze. În ceea ce privește părul, avem o coafiură foarte populară în vremea respectivă, este ceea ce numim Victory Rolls, se numesc în engleză, s-ar traduce în românește ceva, nu știu, onduleurile Victoriei, ceva în zona asta. Practic era o coafiură care făcea referire directă la victorie. Cum vă spuneam, războiul trebuia câștigat, victorie. Uite, și dacă e să vă inserez aici o poză, cam despre asta este vorba. Erau așa niște onduleuri care astăzi poate mi se par ridicole, dar la vremea respectivă asta era moda, asta era trendul, asta era nebunia, trebuia să ai chestiile alea așa. Iar machiajul era cam în stilul ăla. Purtau rochii care se terminau cam până pe la genunchi în majoritatea cazurilor, pentru că se dorea cât mai multă economie făcută din material. Materialele trebuiau folosite pentru corturi, parașute și așa mai departe, astfel încât nu exagerau foarte mult cu hainele lungi. Deci tiburile se opreau undeva până pe la genunchi. Pantofii erau relativ butucănoși, dar erau niște pantofi solizi, care iarăși să se armonizeze frumos cu imaginea aia solidă, zdravă, hotărâtă, puternică a femeii. Nu un toculet subțire, nu ceva modest și firav așa, erau niște pantofi foarte solizi, să calci hotărâtă pe ei, să poți să-ți faci treaba liniștită pe ei. De asemenea, umerii solizi, apar hainele cu umerii foarte pronunțați, bufanți, ascuțiți, nu știu, oricum se foloseau de pernuțe din alea pentru a avea acei umeri foarte pronunțați. Talia era relativ micuță și pentru a balansa cumva umerii ăia, nu neapărat de rugbyist, dar pronunțați, apare ceea ce numim peplum. Este un lucru care se poartă și în ziua de astăzi, ceva ce era foarte popular acum câțiva ani, mi-amintesc că revenise moda asta și era o nebunie și chiar și acum e ceva mișto, însemnând niște un fel de volănașe care vin în zona taliei, sau nu neapărat volănașe, uite, asta exemplifică. E așa o chestie care cumva se lățește din zona taliei până la șolduri ca să balanceze umerii și în felul ăsta pare că ai avea talia mai micuță și că ai acea siluetă de clepsidră. În ce privește rochiile de seară, ele nu dispar complet, adică nu spun că anii 40 au însemnat extinția totală a stilului glamuros, însă este mult comprimat, redus, se pierde din glamurul și strălucirea anilor 30. Pentru starletele de la Hollywood, care bineînțeles continuă să existe, ba chiar erau dorite ca să distragă lumea de la nefericirea în care se aflau, există rochii de genul ăsta, care și ele sunt fabuloase. Uitați-vă ce pliseuri interesante are și rochia asta acolo în zona taliei. Aici mai avem încă una purtată de una dintre starletele vremii, poate cea mai populară, poate style iconul reprezentativ pentru perioada asta este Rita Hayworth. Asta fiind o actriță foarte frumoasă, care, din ce știu eu, a avut o viață foarte nefericită, dar o actriță bună, îmi plac mult filmele cu ea. Și acum vă mai arăt și câte ceva din ce am eu din epoca asta, după care încheiem clipul. Am să vă arăt câteva rochii și un sacou reprezentativ. Pe toate le-ați mai văzut, le știți. Dacă vă uitați în clipurile mele anterioare cu vintage sau dacă vă uitați prin pozele mele, posibil să vedeți multe dintre ele. Uite, mai întâi niște rochii de zi din anii 40, din catifea, și am să mă folosesc de asta ca să exemplific. Sper că puteți vedea ca lumea culoarea. Nu știu dacă vedeți, dar aici în zona asta, ăla-i spatele, pardon, așa, uite fața.
Aici în zona asta, dacă puteți observa, există pliseurile astea pe bust. Ce vă spuneam mai devreme? Pliseuri, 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 pliseuri. Asta este o rochie de zi sau de seară, fiind din catifea, poate fi purtată și așa. Dacă puteți vedea, umerii sunt bufanți, relativ solizi, iar lungimea este undeva până pe la genunchi. Fiind o rochiță foarte drăguță făcută în casă, că la vremea aia prea puțini își permiteau să-și facă hainele undeva la croitorie, astfel încât își făceau ei din ce aveau prin casă. Uite, încă una și asta, la fel, tot așa cu umerii ăștia, în spate sunt niște năsturei frumoși, cu niște pliseuri aici în zona taliei. Știu că nu vedeți extraordinar, dar v-am spus, dacă v-ați uitat la clipurile mele știți despre ce e vorba. Iar astea sunt două rochii pe care le-am luat de la o nemțoaică. Mi le-a trimis de pe, nu știu, cred că eBay, le-am găsit, că v-am spus că mai stau la pândă și îmi citesc pentru lucruri de genul ăsta. Și probabil că și ea le găsite prin vreun pod ale bunicăsii, ceva în zona asta, din perioada aia. Și m-am bucurat mult să le cumpăr. Au avut nevoie de ceva modificări, de ceva reparații, că sunt vechi de atâția zeci de ani, dar sunt piese autentice din vremea respectivă. Și voiam să vă mai arăt și un sacou fabulos, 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 ăsta de aici, iarăși din 1940, cu pliseuri. Uite, zona asta este superbă pe talie, cu umerii pronunțați, au burete, nu știu dacă îl vedeți? Cred că îl vedeți acolo, buretele ăsta, și în spate, dacă vedeți, e vorba de acel peplum. Uite-l aici. Vine splendid, este un sacou absolut delicios. Astea fiind doar așa câteva articole, eu fiind de principiu o fană a stilului ăstuia 30, 40 și 50, în zona asta colecționez articole, dar e foarte, foarte greu să le găsesc și să fie și în stare bună și să le și purta, adică să-mi și vină, astfel încât nu am foarte multe. Majoritar colecția mea este constituită din articole din anii 50, 40, 50, cam așa să zic. Dar astea mi s-au părut reprezentative. Și cu ocazia asta încheiem clipul. Încheiem prima parte a clipului ăstuia, pe care chiar sper din tot sufletul meu să-l găsiți interesant. Nu neapărat util, dar măcar să-l găsiți interesant la nivel de cultură generală. Că nu trebuie să fii pasionat sau habar n-am să te intereseze istoria ca să știi lucrurile astea, dar așa, ca idee de ce s-a mai întâmplat în lumea asta și uite-te din ce venim. Și moda e ciclică. Lucrurile astea sunt din nou în trend și dacă nu sunt în momentul ăsta, vor fi peste 10 ani. Se întoarce tot timpul. N-a inventat nimeni apa caldă, n-a inventat nimeni roata, prin urmare lucrurile astea sunt exact aceleași pe care le-au purtat și acum 20, 30, 40, 50, 100 de ani, dar care se tot întorc de-a lungul timpului. Și mi se pare interesant în momentul în care vezi o haină să poți să te uiți la ea și să spui că, uite, asta mi-aduce aminte de, nu știu, perioada nu știu care, sau, uite, de astea purta bunica acum nu știu cât timp. Ce mișto, cum revine moda. Pe mine mă interesează și mă pasionează lucrurile astea. Mulțumesc tare, tare mult pentru vizionare, aștept impresiile voastre în comentarii și în funcție de ele decid dacă fac și partea a doua a clipului ăstuia, însemnând 1950 până în 2000, ca să vedem ce s-a mai întâmplat și acolo, că era și foarte interesant. Și sper să aveți o zi absolut minunată. Mulțumesc încă o dată, abia aștept să ne vedem și data viitoare. Mulți pupici!